Dreapta mea era un nene. Eu nu sunt din ăsta care ține cont cu ușile și cu astea, că până la urmă sunt niște table ordinare. Se vopsesc, se repară, da? Dar când am parcat, în primul rând, pentru a putea coborî corii lejer și cheluțul să-l punem în coș, am zis, mă, hai că mă trag mai acana lângă dunga de parcare. Deci o vedeți, da? Sunt fix pe ea, n-am depășit, dar într-adevăr, dungile sunt desenate de așa natură încât tu să poți parca între ele. Zic, hai că mă trag mai acana ca să nu ne parcăm prea aproape de domnul, da? Nu o să-i prindem numărul de înmatriculare, că nu vrem să ne certăm cu dânsul. Însă, omul a venit să ia ceva de la mașină și a pufăit, a răsuflat, a făcut ca toate cele, că vezi, Doamne, am parcat eu prea aproape de el. Fiți atenți, mă. Bă, uitați-vă la mine aici. Eu prea aproape de el, da? Eu acum glumesc, vă dați seama, dar îmi place să o fac așa mai dramatică. Dânsul n-a greșit nici dânsul. A parcat tot pe linie și el, dar ca idee, el fiind deja parcat, Ionuțule, și eu venind după el. Cine a stricat regula parcării? Adică ce ai făcut cu ăsta, băiatul meu? Ce ai făcut aici? N-ai hammer, n-ai fog, n-ai ce vrei tu să spui, camion, da? Nenea cu golful parca foarte frumos, 20 de centimetri, pun pariu că și partea cealaltă are la fel. Deci, tu lași aici 50 de centimetri, ca să ce? Să deschizi, zici că ai Rolls-Royce Coupe, da? Strici ordinea parcării și după aceea tot tu vii și pufăi, care oricum tu mi-ai dat mie cu ușa în mașină. Pe mine nu m-a deranjat, eu nu ți-am spus nimic, dă cu ușa cât vrei, că oricum e colantată și dacă nu era colantată se vopsea și tu ești supărat. Acum eu mai spun un lucru, cu supărarea mor de foame, Ionuțule, nu ține nici de foame, nici de fericire, dar voiam să prezentăm acest preambul pentru că auzindu-l că pufăia și auzit-o pe Cori că s-a supărat domnul că am parcat prea aproape.